soare. Că așa, traversezi muntele și într-o parte e o vreme și în cealaltă e altă vreme. De la Plitvice Lakes am plecat spre Brela, o localitate superbă situată pe malul mării. Imediat ce am coborât din munți și am traversat tunelul care duce spre partea de sud a țării, am simțit instant diferența de temperatură, parcă am aterizat direct în țările calde. Drumul în Croația este pur și simplu spectaculos, așa că dacă mergeți cu mașina, nu aveți cum să vă plictisiți. Peisajele sunt de revistă. În sfârșit am ajuns în Brela, dar cei drept am rămas puțin dezamăgiți de hotel. Deși am ajuns destul de târziu, în camera noastră încă nu se făcuse curat. A trebuit să anunțăm administrația și ne-au făcut curățenie abia aproape de miezul nopții. Așa arăta apartamentul deja a doua zi, când era deja lună. Partea și mai bizară e că se făceau reparații în hotel la miezul nopții, iar proprietarul ne spunea foarte calm că zgomotul vine de la vecini. În fine, marea și peisajul incredibil din jur ne-au făcut rapid să trecem peste incident. M-am trezit de dimineață să vă pot arăta în liniște Brela, deși turiștii oricum sunt matinali, ca să prindă un loc mai bun la plajă. Acolo e balconul nostru. Floarea asta frumoasă, ce aromă. Și de aici ajungem direct la mare. Plajele din Brela sunt considerate printre cele mai frumoase de pe întreaga coastă adriatică, fiind renumite pentru pietrișul lor alb extrem de fin, apa de o claritate ireală și pădurile bogate de pini care coboară până la malul mării. Iarăși începe să plouă. De data asta plouă foarte des, dar practic este o ploaie pe care nu o simți. Acum plouă, după care se usucă foarte repede.
Brela este un loc excelent și pentru sportul de dimineață. Stațiunea oferă o succesiune de golfulețe pitorești conectate printr-o alee pietonală superbă. Først når jeg kommer ud på det store. Cele mai cunoscute plaje sunt Punta Rata, inclusă de revista Forbes în top 10 cele mai frumoase plaje din lume, și Podrace, ideală pentru iubitorii de snorkeling. Am ajuns și la simbolul Brelei. Deși la prima vedere pare doar o formațiune spectaculoasă, povestea ei o face unică. Pinii ăștia cresc direct din roca golașă, supraviețuiesc doar cu apa din crăpăturile stâncii, înfruntând vântul și sarea mării. Din acest motiv, localnicii consideră Kamen Brela un simbol al forței care învinge orice condiții. Este un obiectiv turistic foarte cunoscut. Toată lumea vine aici să facă neapărat fotografii lângă această stâncă. Este un simbol reprezentativ al Brelei, într-adevăr. Multă lume vine aici pentru poza perfectă de pe Instagram, unde stânca pare o insulă uriașă în mijlocul mării. Însă când ajungi aici, realizezi că e la doar 4-5 metri de mal, într-un golf micuț. Partea bună e că poți ajunge la ea mergând prin apă, chiar dacă nu știi să înnoți. Te-ai întrebat de ce apa din Brela arată așa? Nu e un filtru de editare. Secretul stă în două lucruri. Plajele nu au deloc nisip, ci doar pietriș alb foarte fin, format din rocă calcaroasă din muntele din spate. Neexistând nisip care să fie ridicat de valuri, apa rămâne perfect limpede chiar și în timpul furtunilor. În plus, din muntele Biokovo izvorăsc izvoare subterane de apă dulce direct în mare. Combinația asta de apă dulce și sărată curăță marea în mod natural și îi dă acea culoare turcoază. Se spune că aici găsești cea mai fresh înghețată din Croația.
făcută pe loc din fructe la minus 20 de grade. Așa că am decis și noi să gustăm înghețata bio. Mulți turiști o numesc așa datorită ingredientelor proaspete. Popularitatea ei se datorează spectacolului vizual. Practic este inspirată din tehnica stradală tailandeză și se prepară instant pe o plită metalică super înghețată. Mai întâi se toarnă o bază de cremă sau lapte, peste ea se adaugă pe loc fructe proaspete, zmeu rafine căpșuni sau dulciuri, Nutella, Oreo și altele. Apoi, vânzătorul mărunțește și amestecă totul cu 2 spatule direct sub ochii tăi, până când amestecul îngheață complet într-un strat subțire. Stratul este apoi răzuit sub formă de rulouri compacte, așezate vertical în pahar și decorate cu toppinguri. Și înghețata artizanală e gata. Are gust de înghețată. Brela este supranumită Perla Rivierei, fiind o destinație potrivită pentru cei care vor liniște, nu cluburi. Din acest motiv, prețurile la cazările de pe prima linie pot fi uriașe. Dar iată un super point. Plajele sunt 100% publice. Poți sta cu prosopul tău exact lângă șezlongurile unui hotel de 5 stele fără să te întrebe nimeni nimic. Cumperi mâncare de la supermarket, te instalezi sub pini și ai o vacanță de lux cu un buget ultra redus. Brela are cele mai abrupte străzi pe care am mers vreodată într-o stațiune. O, da, pentru că e lipită direct de muntele Biokobo. Dacă nu prinzi cazare chiar pe prima linie la plajă, ești la regim de fitness. Să mergi la magazin după pâine înseamnă să urci pante de 30-40 de grade. Iar dacă veniți cu mașina, aveți mare grijă ca frâna de mână să fie perfect funcțională. Altfel găsiți mașina direct în mare. Pe majoritatea plajelor din Europa plătești 20-30 de euro pe zi pentru o umbrelă. Umbrela, în schimb, ai cel mai bun sistem de aer condiționat natural absolut gratuit. Pinii de Alep au crengi uriașe care atârnă atât de jos încât ating aproape marea. Poți sta pe prosop, la umbră perfectă, la doar 1 metru de mare. Când soarele arde puternic, pinii eliberează un ulei parfumat care miroase a curat și a munte. E combinația perfectă, miros de munte și vedere la mare. Mâncarea din Brela combină tot ce are mai bun bucătărie mediteraneană. Se bazează pe ingrediente ultra proaspete, ulei de măsline, pește prins în aceeași zi și ierburi aromatice culese direct de pe munte. Și totuși, unde se mănâncă cel mai bine? În Croația trebuie să cauți neapărat cuvântul conoba, adică tavernele tradiționale din piatră, afaceri de familie, unde mâncarea este cu adevărat autentică. Am văzut înghețat Don Vito, adică Don Corleone, din celebrul film Nașu și n-am putut să nu-l luăm. Iată așa arată înghețata. Și e foarte bună, da? Confirm, e foarte bună. Mâncăm înghețată Don Vito. Omeleta e bună. După un mic dejun copios, ne-am pornit entuziasmați spre casă din Brela. Dar planurile de acasă nu se potrivesc întotdeauna cu cele de pe drum.
În apropiere de Split, în orășelul Stobreci, ne-a lăsat generatorul la mașină. A trebuit să căutăm urgent un service auto și după câteva refuzuri am avut un noroc uriaș. Da, oamenii au fost super de treabă, dar a trebuit să așteptăm 2 zile piesele, așa că am căutat rapid o cazare în zonă. De data asta am rămas mulțumiți de cazare. Astfel am descoperit, fără să planificăm, și Stobreciul. Dacă vă întrebați dacă e turistic, răspunsul este da, însă într-un mod complet diferit de Brela. Stobreci este de fapt o mică peninsulă liniștită, aflată la doar 7 km de agitația din Split. Localitatea e plină de palmieri și are o faleză superbă unde te poți plimba liniștit. Apropo, când te plimbi pe faleză, ai o senzație bizară, dar superbă, parcă ești la capătul mării. Cam așa arată aici marea, dar e mult spus mare pentru că este de fapt ca un lac. E cumva la capătul mării aici. De neimaginat că puțin mai încolo începe marea. E mai mult ca un lac, nici nu miroase a mare, e un alt aer, nu e aerul mării propriu-zise. Nici nu mi-am imaginat că poate să arate așa. Deci se joacă copiii, dar dincolo, după acel deal, după acele căsuțe care se văd, dincolo e plaja, care e una drăguță și acolo se simte și mirosul de mare, așa, e un alt aer acolo, iar aici e ca un lac, tipic. În rest, nu pot să zic că suntem încântați de restaurantele de aici, de servirea de aici. Nu se compară cu o zonă turistică, unde există mai multă atenție, se pune accentul pe mai multă atenție asupra turiștilor. Stobreci poate fi refugiul potrivit dacă vrei o localitate mai puțin turistică, nu foarte aglomerată și la prețuri mult mai mici. Dar hai să fim sinceri, tot la Brela aș reveni. Ce apetisant arată! Ficat de vițel? Da. Arată bine. Peste 2 zile, mașina era gata. Cam asta a fost aventura noastră, de la lacurile spectaculoase, la plajele de top din Brela și până la mecanicii din Stobreci. Oricât de frumoasă e Croația, nicăieri nu e ca acasă. Dacă v-a plăcut vlogul nostru și ponturile din această vacanță, nu uitați să dați un like, să lăsați un comentariu cu locul vostru preferat din Croația și să vă abonați pentru următoarele călătorii.